Jurnaliștii au aflat înaintea ședinței de guvern că legile educației nu sunt pe ordinea de zi. Purtătorul de cuvânt a explicat apoi că Ligia Deca are probleme de sănătate și trebuie să rămână în izolare. Legile educației au lipsit și miercuri de pe ordinea de zi, deși pe 9 martie, atunci când noua reformă a învățământului ajungea la guvern, premierul a cerut un termen ferm pentru aprobare. Nu mai târziu de ședința din 23 martie, să aprobăm la nivelul guvernului pachetul de legi și să le înaintăm Parlamentului spre dezbatere și aprobare. Planul guvernului pare să nu fi găsit susținere deplină nici în coaliție. PSD continuă consultări publice pe legile educației până la sfârșitul lunii martie, iar soluția ca proiectul să treacă prin asumarea răspunderii de către guvern a fost respinsă. Am să vedeți că sunt 100 de obiecții de la fiecare minister. Nu ne privește numai pe noi. Ea trebuie să fie cât se poate de transparent. Dar ce este cu certitudine? Trebuie o lege a educației. Ceva nu funcționează în educație în acest moment. Eu de la bun început am spus că și nu am avut câștig de cauză, se întâmplă, să încercăm prin asumare, cum am făcut și în 2011. Admiterea la liceu și prin examen organizat direct rămâne în continuare un subiect sensibil. Deși a avizat favorabil legile educației, Consiliul Economic și Social propune eliminarea testării suplimentare și susține ca alternativă evaluarea națională cu 5 probe. Se pune, ca de obicei, căruța înaintea boilor. Dacă ne dorim să testăm la un nivel cât mai complet pentru toți elevii, trebuie să ne uităm ceea ce se întâmplă în fiecare unitate de învățământ. Ar trebui să conteze calitatea actului educațional. Asta mai lipsea acum, împingerea iarăși către un orizont întârziat a adoptării și promulgării legilor educației. Prin urmare, e un proces întârziat pe de-o parte, ca formă, iar ca fond, conținutul continuă să mențină sistemul educațional public din România într-o zonă mediocră, incapabilă să-și depășească propria condiție, așa cum ar fi fost critic necesar în acest moment. Adoptarea legilor educației în guvern este acum așteptată săptămâna viitoare. Ligia Deca susține că dacă proiectul trece și de votul Parlamentului înainte de sfârșitul acestui an școlar, măsurile intră în vigoare din această toamnă. Excepție vor face regulile pentru evaluarea națională și bacalaureat, care se vor aplica din 2027, respectiv 2028.